Vedem ce fac rățuștele. Ce fac ele? Ia uite-le ce frumos. Am ieșit la o plimbărică prin grădină, pe la animăluțe. Ia uite. Bună ziua, bună ziua, dragilor. Ce faceți? Bate ușor vântul. A fost răcoare de dimineață. Acum e bine, e călduț. Mergem până la grăinușe să vedem cum decurge acoperișul. A lucrat tati dimineața la el, nu-i așa? Da. Și mergem să vedem ce și cum stă situația pe acolo. A, merge bine. Mai are, să zic, 3 rânduri și gata. Acoperișul pe deasupra pune țiglă. Acum bate scândură și deasupra, cum am spus, țiglă. Și după interiorul trebuie făcut. Văd că merge situația. A pus și geamul, e bine. A pus și aici primul gard, care e din perete până aici. Trebuie să continuă. Mai e ceva de lucru la cotețul găinilor, dar deja au intrat să doarmă acolo aseară. Deci le place. O să lucrăm cu ele acolo, nu-i bai. Dar trebuie să continuăm ca să nu ne prindă iarna cu ele fără coteț. Hop, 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 hop. Hop, hop. Bravo! Încercat să curăț la sobă. Să o curăț practic unde se duce vopseaua. Știți că am vopsit-o săptămânile trecute. Nu era bună vopseaua pe care am aplicat-o. Am luat o vopsea de șemineu specială. Și rezultă că nu e rezistentă la temperaturi înalte. Păi și atunci de ce mai e pentru șemineu? Că doar șemineu nu-l ții de frumusețe acolo, nu? Așa că da, ne-a terminat faza. Am fost la depozit, am luat o vopsea cum trebuie. Și acum trebuie să o frecăm iarăși cu pere de sârmă, cu burete de sârmă, cu ce-o fi. Să luăm ce se poate lua din vopseaua pe care am aplicat-o și să aplicăm o nouă vopsea, să vedem cum stă situația de data asta. Ei, tati! Strigă-l! Unde-i tati? Strigă-l pe tata! Și zi acum, mama! Ma, ma, mama! Mama! Nu tata, mama! Haideți că iară vă iau cu fructele exotice. Grefă asiatică, chinezească practic. Ați mâncat? Arată așa. Noi deja o avem pe jumătate. Și acum îi curățam lui baby și mă gândeam, zic, wow, stai să vorbim și despre asta. Nu găsim sub nicio formă să cumpărăm pom. Deci nu există pe nicăieri. Eu cred că poftim. Eu cred că chinezii dețin supremația la grefele astea. Noi am vrea un pom pentru că ne place foarte mult. O cumpărăm în general de la Auchan și de la Carrefour în perioada asta rece anului. O mai aduce din când în când și în Lidl, dar mai răruț. Și vă spuneam că nu ne place foarte mult. E o grefă nu atât de amară precum grefa clasică și e mult mai cărnoasă. Trebuie să-i dai pielița asta jos de pe pulpă. Și uite așa, pulpa asta se mănâncă și e delicioasă. Poate să fie pe galbenul ăsta transparent, așa, galbior sau pe roz. Am avut și pe roz, am mâncat-o, pe aia am lichidat-o și am rămas cu asta galbioară. La aromă ambele sunt la fel. Vară și interiorul are o coajă super, super groasă. Fiți atenți aici ce cojălău. Și se rup felii tot așa uriașe, enorme. Asta este o felie de grefă chinezească. Fiți atenți aici ce enormă este. Stai, mami, că nu se mănâncă coaja. Mami îți dă. Și când le desface așa, sunt mult mai ușor de rupt bucăți, pur și simplu, fără pieliță. Poftim! Ține tu! Și mâncat la propriu. Numai că faci, cad frimituri din ea, eu prefer să mănânc afară. Că în casă fac dezastru când se mănâncă în casă. Uite așa, bucăți. Hai să întorc și camera să o vedeți de aproape. Așa arată pulpa și așa arată felia.
poftim. Copilul ăsta mănâncă orice dai, tot ce înseamnă fruct. A, scuze, a căzut jos. Stai că-ți dau alta. Ia o pasă, ține-o bine să nu scapi. Bravo. Acum nu am găsit un fruct care să îl dăm, să-l guste, să-l mănânci și să nu-i placă. Toate fructele, toate legumele așa cruzi, fronțe la ele, mănâncă, n-ai treabă. Mamă, scuzați, v-am lăsat fără. Ține aici în munță. Acolo, în zona de grătar, nu știu dacă o vedeți, îmi arăt eu acum cu degetul, am un nispru japonez care dă să înflorească. Și nu știu ce să zic, că el practic trebuia să înflorească undeva în ianuarie ca să dea rod în aprilie, ceva de genul. Și suntem în octombrie și el înflorește. Practic, mulți pomi înfloresc acum în zona în care locuim și nu-i tocmai bine. Asta înseamnă că nu avem producție bună la anul, dar eu știu ce să zic, nu știu. Vă ziceam că dă să înflorească, nu, e înflorit. Deci, nu știu ce producție o să avem noi în primăvară, că uite, albinuțele își fac treaba. Aici totul este înflorit. Veni la adunat de Physalis, am găsit câteva gălbioare. Ele sunt făcute când asta este galbenă, vedeți? De aici am vers, o grămadă sunt vers, deci zilele astea o să avem o grămadă de Physalis. Iar când se fac așa galbene, înseamnă că sunt gata. Ia uite de ce frumoase sunt. Perfecte pentru perioada asta când e plin de viroze, răceli și așa mai departe. Bine ați venit la operațiunea adunat de leuștean. Îl spăl, îl las la uscat și îl congelez. Fiți atenți ce frumos e. Doamne, cum miroase, doamne. Îl iau acum, cu siguranță va mai crește, așa că îl las până vine frigul să mai crească o tură. Mai avem de o punguliță. Toată zona asta de aici e plină cu leuștean proaspăt răsărit. Fiți atenți. Așa că asta fac în cele ce urmează. Adunat de leuștean pentru congelat. Da, uitați ce buchețel frumos de leuștean. Acum mergem la chiuvetă să-l spălăm la punguliță cu el. Spălat, acum l-am lăsat pe un prosop, la uscat, să se zvânte bine, să nu aibă exces de apă și după îl bag într-o pungă direct la congelator. Așa, cum îl vedeți, întreg. Și când am nevoie de el, pur și simplu de la îngheț, îl pisez așa cu mâna și îl pun la mâncărică. Momentan l-a uscat. Opa! Cineva ne pândește din tufiș? Ieve, mamă! Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, vă prezint pasiflora îmbobocită. Mai bine zis, fructul pasiunii. Pe partea asta, ia uitați fructul. Îl vedeți? Zici că e un glob de Crăciun. Ia uite-l ce frumos e. Iar aici se înfăptuie o situație. Mâine, probabil, o să vedem și floarea fructului, dar astăzi e îmbobocită și am zis să vă arăt că e așa frumoasă. Și tot ce vedeți așa roz sunt flori. Am adus de ciugulit, dragilor, și cu frunze de palmier și moțuri de brad ne luăm rămas bun pentru astăzi. Ne vedem și mâine, dacă așa vrea bunuțul, să aveți o după amiază minunată în continuare.